George. Ce tare. Au. Andrei. Bă, ești nebun? George! Ești prost? Mamă, cine ne-a trimis? Mi-a trimis o fată din Ia, Constanța la toți, din astea. Mulțumim frumos. Cum o cheamă? Veniți mă să vă luați cadourile, ne trebuie cineva cadouri. Toți avem. Leule, Mulțumim frumos. Mulțumim! Mulțumim din suflet! Mulțumim. Vă mulțumim! mamă, ce m-a Nu, ia-ți! Ia-ți mă, că ai și tu două! Ai două! Una, două. Eu am negru. Mulțumesc frumos! Stai să spunem. Mulțumim, doamne. Bozu Doriana. Cui? Doamne. Bozu Doriana. Doamne sau domnișoare Doamne. Buzus Doriana? Vă mulțumim! Mulțumim! pentru mâine, mă, în emisiune să-i mulțumim. Da. Dar dacă la toți, nu mă, doar ție și restul să alegi și asta. Vezi Asta că e de la să-i spui mâine. Ia uite ce frumos s-a făcut. să mulțumești persoana respectivă. Ai văzut Ai plăcăule? uit frumos. Și, Ce frumos. și de la Mora Carmen. Ce zâmbet tare. Ce se pare. Da, eu fi dat ei sau trebuie să dau, sau eu dau ei? Și mulțumim și pentru Carmen. Cred că are și el. Mulțumim! Mâine, uite, avem pentru de la Mora Carmen. Uite că am Da. Uite, Grigore. Păstrează-le. am două. Mamă, ce fain. Uite și Gabriel. Și Raimond, ați Ali. mai vrei. Vă mulțumim, dar cum se numește doamna? Unde scrie cum se numește? Da, mulțumim mâine. E de să citești și eu ca să văd cum îi mulțumesc. Pentru băieți din partea doamnei E ca lumea lui Rai. Bazu sau cum? Poți să dai jos, asta să pui. Cred că asta o să... Ăsta e A de aici. Boza. Bozu. Bozu Dorina din Constanța. Și pentru băieți de la Nu? Mora Cor... Da. Mora Dar mai ridică numai oralul, că Mora Da, tu Carmen știi din câte Constanța. din asta să... Uh, Asta e pentru de la Bozu brățările. Dorina din Constanța și Hora Carmen Ține din mă Constanța. Carmen. Mora Carmen din Constanța. Dar ține-le, mă. Cana? Asta le țin eu ca să Da, nu mă, uităm lasă-le mâine. pe mâine, bagă-le aici, că le... Dar să nu le pierzi, ca să Nu, spunem. mă, le băgăm în sertar. Marfă rău. Nu? O port. Ia, Ochi albaștri. le punem asta. Asta... Cu ochii? Dar eu nu văd Albaștri asta. din scamberzi. Joacă pe cineva. Pune și mie asta, Gabi. Păi și în cană Bă, ce? mâine purtăm toți. Da. Normal, dar eu o Să port pune pe oricum, banda nu asta. o port acum. Frumoasă e ca, nu vine să cred. E pentru tine? Da, n-ai văzut-o? Mamă, ce marfă e! Nu? Ai prea tare. Dar cum a făcut? Opri pe YouTube, imaginea, Da. și te cu patul de acolo. A, o captură. Asta e la fel ca mine, nu da? De asta albastru? Nu, Asta asta e negru. albastru. Dar ea are două la fel. Din astea negre, dar mai groase. Cum două, mă. La fel. De astea așa, dar mai groase. Zice la tine cu ochiul A, o mai cheamă Dia. mic. Ba, da. Nu o cheamă doamna. Nu e Da. Dia? Dar mai Dia groasă. din Deva. Da. Zic mâine în emisiune. Dia din Da, Deva. brățările sunt tot de la doamna Dia? Nu, mă, nu, vezi că-s două Nu e persoane din diferite. Constanța. Ce-ai găsit? Mulțumim. Dia din Deva. Și Eu frumos. spun pentru Dia din Deva și voi spuneți la doamne din Constanța. Da, mă, lasă. Mulțumim frumos. Lasă-le Grigore acolo, că le mulțumim mâine în direct. Pune bilețelele. Vezi că-ți da Sorin, nu-ți da mine. Le-am pus în sertar. Pune-le în sertarul și le luăm mâine. Ora, Păcat că nu mâncam pe asta pe mine. deloc? Hai că începe să primim cadou. Dacă nu le-a trimis la fetele la Lugia. A trimis mă și la fete. Eu așa cred. Nu sigur că a trimis la fete. Da, bă, să te ajut. Am scos una din ea. Să stea fix. Mhm. Ce mică e. Ai de bucătărie, dar ce vrei să faci cu ea? Ce culoare aveți? Eu am albastru. Raimond de două ori? Da, e. Păi două de-astea? Da. Pentru următoare. Cred că pentru față. Nu, are două la fel. Oricum am două spre ea...
Păcat că nu mă încape asta. Nu te încape. Da, vedem, dacă îi dau așa lui... Ia.